Toamna anului 2022 a adus la Giurgiu o nouă ediție a Târgului de Carte organizat de Biblioteca Județeană Ia Basarabescu la sediul din strada Ștefan cel Mare în zilele de 15 și 16 septembrie. Anul acesta, în cadrul evenimentului, au avut loc 18 lansări de carte de la edituri precum Zorio, Amurg Sentimental, Coresi, Moara de Hârtie și Arco Iris. Pe durata celor două zile de târg, giurgiuvenii pot participa la 18 lansări de carte și la 3 festivități de premiere pentru laureații unui concurs internațional intitulat Prietenie pe o sfoară. Este făcut de către Biblioteca Județeană Ia Basarabescu Giurgiu acest proiect și de către Biblioteca Județeană de la Brașov. De asemenea, Fantezii Literare, derulat împreună cu Biblioteca Județeană de la Brăila, ne aduce o antologie în care sunt publicați 5 copii din județul Giurgiu care au candidat și care, iată, au câștigat. Sunt 5 copii din mediul rural, de la Găiseni, de la Hotarele, de la Ghimpați, iată, în zone sensibile pentru noi din punct de vedere al existenței bibliotecilor publice comunale. La Prietenie pe o sfoară cu Brașovul, câți avem laureații din județul Giurgiu, Oti? 250 de elevi implicați și 9 instituții de învățământ din județul Giurgiu. În ceea ce privește județul Giurgiu în viziunea tinerilor, un concurs județean aflat la a doua ediție, inițiat de către Biblioteca Județeană și în parteneriat cu Direcția Județeană pentru Cultură, cea care oferă astăzi premiile, dar și noi oferim cărți din colecția Biblioteca Giurgiuveană. Este vorba de Joc de Trifoi sub semnătura lui Petre Ghelmez și mai este vorba de asemenea de personalități giurgiuvene, apărut în colecția Biblioteca Giurgiuveană prin finanțarea Direcției pentru Cultură sub semnătura domnului Gelu Brebenel. De la deschiderea oficială a Târgului de Carte organizat de Biblioteca Județeană Ia Basarabescu, nu avea cum să lipsească președintele Consiliului Județean Giurgiu, Dumitru Beianu. Mă bucur că am avut ocazia să răspund invitației doamnei director Baldan, pentru că momentele astea sunt totul speciale. Când vorbim despre carte, indiferent sub ce formă apare, vorbeam cu domnul Pea, spunea că este o sponsorizare în Canada. Ne cerem scuze că noi cei mai de aproape am fost absenți. Până la eforturi proprii, până la eforturi colective ale instituției Biblioteca Județeană, totul denotă o dragoste pentru carte, pentru cultură, pentru copii în ultimul rând. Așadar, sincer, am văzut deja standurile, sunt impresionat. Și dacă mă credeți, ca un consumator moderat de carte, compensez cu plăcerea de a sesiza în ochii celor care sunt implicați în acest fenomen, o căldură aparte. Sunt oameni sinceri, cu mari calități, evident, și care, mai mult ca sigur, reușesc în timpul activității să transmită gânduri bune și preocupări pe măsură copiilor din județul Giurgiu. Pentru acest lucru le suntem recunoscători și le mulțumim foarte mult pentru toată activitatea trecută, prezentă și viitoare. Prima lansare de la Târgul de Carte din acest an i-a aparținut cunoscutului scriitor Petre Crăciun, care a dus în fața giurgiuvenilor volumul Istoria și catalogul stilourilor românești, carte publicată de editura Zorio. Mă bucur să fiu prezent la această nouă ediție a Târgului de Carte de la Giurgiu, care a devenit deja o tradiție, o frumoasă tradiție, și mă bucur de asemenea că de data aceasta să fim cu o carte nouă, o carte foarte muncită, la care lucrez de aproximativ de 5 ani. E altceva decât am scris eu până acum. Până la urmă a trebuit să îmi răsplătesc și eu profesia de istoric și să vin și cu o carte de istorie. Și nu este orice carte, este una care deschide un nou domeniu în cercetarea istoriografică din România, și anume istoria stilourilor românești. Eu sunt un scriitor care a folosit stiloul de-a lungul timpului. La un moment dat am renunțat, am scris la mașina de scris, aveam o Erica, după aia la computer, și de vreo 10 ani am revenit la instrumentul acesta tradițional, care îmi place foarte mult, și anume la stilouri. Am ajuns pas cu pas să adun mai multe stilouri românești. La un moment dat, căutând istoricul lor, mi-am dat seama că nu am de unde găsi niciun fel de informație. Eram obișnuit de la marile branduri internaționale să existe cataloage și un istoric al modelelor, ca să știu dacă modelul făcut de Flaro, nu știu care, 61C, mă duc într-un catalog și îl găsesc. E bine,
tot adunând stilouri, mi-am dat seama că trebuie să iau de la zero, pur și simplu, absolut de la zero. Și atunci a început o muncă pe două planuri, aproape de la zero, și anume, pe de o parte, colecționarea de stilouri românești pe care le-am recuperat cu mari, mari, mari eforturi, pentru că lumea de regulă le-a aruncat și le-am găsit în tot felul de locuri, prin târguri, pe la persoane foarte în vârstă, și la ora actuală am adunat, mă rog, vreo 80 ceva de modele unice, deci modele, nu exemplare de stilouri, cam din 90, deci vreo 95% din ce s-a produs în România le am în colecția mea. Și mi-am dat seama că este bine ca oamenii să știe când au apărut aceste stilouri, cine le-a produs, care sunt producătorii, care sunt oamenii care au lucrat la ele. Și ușor, ușor, de fapt n-a fost chiar ușor, dar pas cu pas, am ajuns să adun o informație unică în premieră, care mi-a parvenit de la tot felul de instituții. Inclusiv Banca Națională m-a ajutat foarte mult, punându-l la dispoziție din arhiva lor. Au fost foarte, foarte, foarte amabili și mi-au pus la dispoziție documente inedite referitor la penițele de aur care erau importate pentru anumite genuri de stilouri în România. O parte importantă a acestei lansări de carte a fost reprezentată de cunoscutul muzeograf și istoric Emil Păunescu. Să îl felicit pe autor, pe care l-am cunoscut când era adolescent și din curiozitate venise să vadă săpăturile arheologice de la cetate, unde nu a mai plecat și la toate campaniile cât a mai fost elev în Giurgiu a participat. De aici i s-a tras și pasiunea pentru istorie, a urmat facultatea de profil, a avut o carieră și dincolo de faptul că s-a apucat să scrie, la început a scris romane polițiste, scenarii de film, s-a cantonat în povești pentru copii, plecând de la ai săi și pentru toți copiii țării, și a înființat și o editură, gândindu-se ce nume să pună editurei, și-a amintit că eu și colegul Damian la muzeu i-am povestit că prima dată orașul nostru a apărut sub un nume italienizat pe o hartă europeană, Zorio. Așa se numește editura domnului Petre Crăciun, în care a apărut și această carte. Printre invitații scriitorului Petre Crăciun și ai Bibliotecii Județene s-a numărat și administratorul public al municipiului Giurgiu, Ionel Muscalu. Este o deschidere extraordinară și firească până la urmă ca domnul Petre Crăciun să deschidă seria evenimentelor culturale de la Biblioteca Județeană Basarabescu. Domnul Petre Crăciun nu este doar un giurgiuvean, este cetățean de onoare al municipiului Giurgiu și cred că merită să-l aplaudați pentru asta, pentru că a demonstrat... A demonstrat că este un om de reală valoare, așa cum spunea și domnul Păunescu ceva mai devreme, recunoscut la nivel național, dar și internațional, cu activități extraordinare din punct de vedere literar în Republica Moldova, unde duce carte românească ca un adevărat cărăuș al culturii și al literaturii românești. Este... Astăzi, după părerea mea, cel mai bun povestitor de povești din România, este cel mai activ cu certitudine și cred că merita cu asupra de măsură să fie președintele acestei secții de la Uniunea Scriitorilor. Poate că la viitoarele alegeri va fi și ales în această funcție, pentru că nu numai talentul său literar, nu numai doar investițiile pe care le face în cărți extraordinare, cărți de valoare literară, pe de-o parte, dar și de valoare estetică. Uitați-vă la această carte. Nu este o carte oarecare, nu este un catalog oarecare. Este o istorie muncită, este o istorie în care a pus timp, a pus pasiune, a pus cercetare și, cum vă spunea ceva mai devreme, a pus de la lupă până la toate acele elemente ale istoricului
mergând la documente, căutând în arhive, ajungând ca un reporter adevărat în zonele unde mai există povești și oameni care au trăit în mod real această poveste minunată a stiloului românesc. Vă dați seama că fiecare dintre aceste unelte de scris sunt creatoare la rândul lor de povești geniale, de la scrisori sau, eu știu, altădată cărți poștale transmise până la cărți de valoare incontestabilă. Prima zi a Târgului de Carte a continuat la sediul Bibliotecii Județene Iaba Sarabescu cu încă 3 lansări de carte pentru copii realizate de editura Arcoiris. O lansare de carte din colecția Biblioteca Giurgiuveană, Cehoslovacia și Giurgiu, semnată de Damian Ancu, dar și una care a aparținut editurii Moara de Hârtie, care le-a adus giurgiuvenilor volumul 21 de poeme de Tudor Arghezi. Ora 13.30 a dus în continuare alte lansări de carte. De data aceasta, editura Coresi a venit la Giurgiu cu volumul Apostolii Întunericului și Comunizarea României, în timp ce editura Amurg Sentimental a oferit în cadrul evenimentului, în prima zi, 4 lansări de carte, după cum urmează: Scrisoare către Basarabia, autor Ion Machidon; Îngerul de lângă mine, autor Dunia Pălângeanu; Satanice cuvinte, autor Andrei Șerbănescu; și Efigii tricolore, autor Mihai Tudor. În timp ce în grădina bibliotecii aveau loc lansări de carte, în partea din față avea loc premierea concursului Județul Giurgiu în viziunea tinerilor. Mă bucur foarte mult că am prilejul să particip la o asemenea manifestare. O manifestare de suflet, în același timp o manifestare a cuvântului. A cuvântului spus, a cuvântului scris, a cuvântului cântat. Suntem acum la o festivitate de premiere. Aici nu voi vorbi despre mine deloc, nimic. În schimb, voi vorbi despre dumneavoastră, cu drag, cu plăcere, cu apreciere pentru tot ceea ce am citit. Am citit foarte multe lucrări, lucrările dumneavoastră, și am fost extrem de bucuroasă, plăcut surprinsă de calitatea înaltă a lucrărilor dumneavoastră. Probabil că ați văzut sau veți vedea și în notele pe care le-am acordat ca membru al juriului. Dragii mei, creația literară este posibilă și este durabilă atunci când exprimă realitatea sub toate formele ei. Scriitorul, veți vedea și de acum încolo, deși deja mi-ați dovedit prin lucrările voastre, scriitorul este cel care locuiește într-un mic univers de trăiri, într-un univers de emoții pe care le transformă, pe care le transpune în opera sa. E, în acordarea punctajului, ca să ajungem la subiectul care ne interesează cel mai mult, am ținut cont, dragii mei, de conținutul lucrării, de redactarea pe care ați făcut-o dumneavoastră, de organizarea frumoasă a ideilor, de utilizarea limbii literare, pentru că nu-i așa? Este unul dintre scopurile unui concurs, modul în care un concurent reușește să folosească limba literară cât mai frumos, cât mai curat, cât mai românește. Tot premiul întâi se acordă elevei. Sunt 5 premii întâi, mari și late, pentru că ați fost foarte, foarte buni. Se acordă elevei Manea Clara, premiul întâi. Bravo, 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 bravo. Felicitări, felicitări. Și această carte, și un pix, și un pix. Și câți ani ai? 7 ani. A fost greu? A fost greu concursul? Da. Felicitări, ești o fată frumoasă și deșteaptă. Premiul 2 se acordă elevului Roșcan Andrei. Felicitări! Câți ani ai? 8 ani. Da. A fost greu concursul? Nu prea. A fost bine? Da. Felicitări! Te rog să iei și o bomboană. Din partea mea, Evelin Croitoru. Sunt bomboanele. Prima zi a Târgului de Carte s-a terminat cu o lectură publică oferită de Evelin Croitoru, care nu a venit cu mâna goală, ci cu 2 volume intitulate Caligrafia Destinului și Raftul de Sus.
Cea de-a doua zi a târgului de carte a venit cu încă o parte de lansări de carte. Aceeași editură, Amurg Sentimental, a mai adus în fața giurgiuvenilor alte 4 volume. Zbor nesfârșit, autor Iuliana Busta. Bucuria cuvintelor, o carte semnată de Veronica Pârlea Conoval și Gabriela Alef Machidon. Matematica în pandemie, autor Gabriela Alef Machidon și Efigie în alb, autor Miron Țic. De asemenea, alte 2 premiere au avut loc ale concursurilor Fantezii Literare și Prietenie pe o Soară. Târgul de carte din acest an s-a încheiat cu lansarea cărții Strada Fântânilor, semnată de Mariana Andrei și publicată de editura Coresi.